Panda, panda, panda. I got broads in Atlanta, just to throw me in the family. Credit cards and the scammers, getting the licks in the band. Legacies. Salut toată lumea, este în acest episod o să vă arăt cum ce editez eu. Eu editez cu KineMaster și, bine, o să vă arăt cum puteți să editați KineMaster. Da, o să dați pe, deci, o să blurez o poză pentru că e fratele meu care se stâmbă. Aici trebuie să dați pe plusul ăsta. Acum dați pe ăsta cum să fie videoclipul. Eu o să dau așa. Și acum trebuie să dați la media. Da? Și acum dați la mai întâi vă puneți într-o chestia asta. Acum trebuie să apăsați pe ele. Acum eu am pus intro ori aici, da? Vedeți? Și acum trebuie să dați tot aici unde aveți intro-ul, să dați pe ăsta aici. Acum trebuie să dați la camera sau acum puneți ceva acolo. Adică eu o să pun ăsta. Și acum trebuie să dați make 720 copii și dați pe ăsta aici și rămâneți și o să vă apară acolo. Stați să șterg eu videoclipul. Mai bine pun altul. Na, îl pun pe ăsta. Pun poza asta. Voi puteți puneți altceva. Știi? Și după trebuie să dați aici. Acum ieșiți. Adică dacă vreți să-l salvați, puteți să-l mai editați puțin. Și acum cum puteți să da? Cum puteți să puneți blur? Adică să blurezi. Dai la efect, basic effect și dai aici. Dai pe mozaic și acum dai pe ăsta aici, pe mozaic. Și acum poți să-l faci cât de lung vrei. Aici în videoclip trebuie să-l faceți la videoclip și puteți să-l puneți aici. Eu o să, de exemplu, vreau să blurez aici instrumental, se scrie și puteți să puneți mai mult. Puteți să puneți și de asta în gausa în blur peste. Trebuie să-l faceți tot cât videoclipul. Dar la poate nu merge atât de bine blurul. Dacă vreți să puteți să-l faceți în galerie. Și după cam așa mi-a ieșit videoclipul. Și de după ieșiți, dați pe videoclip, dați pe ăsta aici, dați export și după o să așteptați și o să dați la galerie și o să vă apară export. Dacă asta a fost acest episod, dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, să subscribeți la noi și noi o să ne revedem data viitoare. Pa!